Ajungi vreodată la tenis plin de încredere, pregătit să câștigi cu orice adversar. Simți că jocul tău o să meargă perfect. Iar când începi să servești, prima servă în fileu, a doua servă la fel, atunci ești în aceeași situație ca mine. În ultimele 7 zile am încercat să servesc cât mai mult posibil într-un interval de o oră jumătate. Am încercat să merg spre 1000 de serve. În speranța să progresez cât mai mult și să fiu mai consistent și confortabil cu serva, am zis să fac acest exercițiu chiar dacă știam că o să fie foarte greu și foarte obositor. La prima servă, la a doua servă, timp de 7 zile. Ce spuneți, reușesc să mă îmbunătățesc după aceste 7 zile? Deci am ajuns aici la teren, asta este prima zi în care o să încerc să dau 1000 de serve. Vreau să fac 7 zile, 1000 de serve fiecare zi. Sper să apuc, dacă durează foarte mult. Nu știu cât o să dureze. Deci astăzi o să decid exact că dau 500 sau 1000, dar măcar 500, 100% dau. Și să văd care e progresul. Vreau să văd. Mereu am probleme cu serva când joc. Tot timpul merg încrezător la meci. Și pe când ajung acolo încep să dau duble și mă enervez și îmi pierd încrederea și în celelalte lovituri. Așa că vreau neapărat să vin, să dau non-stop serve și să văd dacă pot să progresez, sincer. Nu știu dacă vă aflați și voi în aceeași postază. O să vedeți la finalul acestui video dacă chiar m-am îmbunătățit sau nu. Acum o să mă schimb, o să-mi schimb papucii și ne vedem pe teren. Sunt aici la teren, mi-am desfăcut toate bagajele. Vreau acum să mă încălzesc. Și vânt foarte nașpa și mă enervează. Hai. Nu contează. Mai aproape de file o să pice. Hai să fice în careu. No, bun, acum mergem în față, dar ce o să încerc prima dată înainte să încep să dau cele 1000 de serve, vreau să dau 10 serve, 10 servicii 1 și 10 servicii 2 și la finalul acestei săptămâni să văd dacă am îmbunătățit procentajul. Bun, deci începem cele 10 serve întâi, deci dăm prima servă acum, să vedem procentajul în prima zi din cele 7 zile pe care vreau să le filmăm aici. Dar ce suflă vântul, o să fie greu, cred că. Deci asta o să fie și mai greu cu procentajul. Dai să vedem. Ce încordat am fost, ai văzut? Deci asta de multe ori greșesc. A doua greșită. Asta a fost mai bine. Hai, lovește mai sus. Și asta mai sus un pic. Prea în față mi-am dat-o. Prea în față mi-am aruncat-o. Hai. Asta sus. 4 deja ratate, incredibil. Hai, asta bună. Te rog eu. Și asta, foarte lateral mi-am aruncat-o, incredibil. Hai, concentrează-te. Relaxat în ghetură. 6 ratate. Deci, vezi, asta mi-e problema. 7 ratate. Asta e prima servă, deci trebuie să o dau tare. Nu pot să... 8. Deci n-am dat niciuna, îți dai seama. Nu trebuie să cred. 9. Hai, măcar asta. Am dat una. Deci una din nou am dat. Acum hai să încercăm serva a doua. Nu am încredere nici în asta, din păcate. De-aia și fac acest video. Hai să vedem, asta încerc să dau mai multe. Perfect. Aproape. Hai să vedem. Una. Două. O mers. Bine, au fost cam tare, poate mai merg pentru prima. E ok. 2 din 3. Ratat. Și am vrut să dau un pic de slice. 2 cu 2. Bun, 3 cu 2. Hai că e bine. 3 cu 3. Hai. Într-un genunchi. Vei mult efect. Asta nu știu, cred că a fost un pic cam lungă. 4 cu 3. Wow, stai. 5 cu 4. S-au mers bine, bun efect. Și cred că mai am una sau mai încă una, că mai încerc, nu mai știu. Sincer.
Am ratat. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 50% procentaj la serva a doua și la serva întâi am avut 10% procentaj. Deci vă dați seama acum. Într-adevăr că și vântul ăsta, că poate mai dau 2-3, dar înțelegeți de ce vin. Deci mereu sunt frustrat pe servă și mă frustrez în situațiile critice. Acum am pus un pic de presiune din cauza că mă filmez. Și am început serva, aici am încercat să las încheietura liberă, cât de liberă pot eu și să știu că pot controla mingea. Normal, doar cu încheietura trebuie să controlez și direcția și mingea. Aici am servit câteva bune, multe le-am dat în fileu. Am filmat și din lateral, să vedeți cum arunc mingea. Când arunc prea în față, lovesc în fileu, când arunc mai spre mine, lovesc bine. Aici, uitați. Aici am fileu, ar trebui, da. Aici am fileu, iarăși ar trebui, da. Pentru că am lovit mult. Am aruncat mingea mult prea în față. După cum ați văzut. După am încercat aici să dau serva întâi din careul de avantaj. Încă nu, am încercat să o pleznesc cât mai tare posibil și după am încercat și niște serve 2. După ce am tot servit, eram deja super obosit. Am încercat să dau să treacă doar mingea. Acum așa de final, hai să dăm 10 serve, la fel ca la început, să vedem câte le dăm, nu știu, care e procentajul, ce credeți, o să am mai mult sau nu? Scrieți acolo în comentarii dacă credeți că o să am mai mult. Hai să vedem. O să obosit, maxim. Deja mai mult. Patru. Hai. Ultima, hai. Ultima minge pe astăzi. Hai, nu mai pun, mai simt brațul. Deci ultima minge ca să fac 50% procentaj. Hai. Din păcate n-am făcut, dar e ok. 40%, tot e de la 10%. Mă duc un pic să fac un pic de stretching și vorbim la final părerea mea despre prima zi. Foaie, deci a fost mega greu. Nu credeam că o să fie așa greu să lovești 1000 de serve. Eu am lovit 7 coșuri de astea, am 2 boxuri de mingi, adică vreo 144 de mingi, cam așa, nu le-am numărat acum, dar e ok, nu mai, oricum și așa e mult, o oră și ceva, o oră jumate, mai mult de o oră jumate. E mult obositor. Chiar mi-a plăcut, eu cred că să îmbunătățesc foarte mult. Zilele următoare să treacă așa mai rapid în video, nu o să mai dureze atât ca și prima zi. Prima zi a fost de introducere. Nu uitați să dați subscribe dacă vă place și ne vedem în ziua 2. În ziua 2 și ziua 3 am avut doar o oră la dispoziție, deci m-am grăbit să dau cât mai multe serve posibil. Sincer, nici nu le-am numărat, am dat cât am putut și am strâns foarte repede mingile. De altfel, în ziua 3 am încercat să dau doar serva 2, să încerc cât de mult să o pun în teren, să dau kickser, slicer. Chiar numai atât am încercat, am vrut să fac. Încă un lucru, vreau să țin picioarele cât mai apropiate, cum vedeți aici, am tot încercat să fie picioarele apropiate, să nu mă întorc prea repede. Am
teren să dau serve. Sincer, astăzi am o febră musculară la spate. Ideea că am și jucat ieri, dar sunt motivat pentru că am jucat ieri și așa de bine am servit. Deci, hai de viața mea, n-am greșit nimic aproape, sincer. Și mi-am adus și conuri astăzi ca să fie mai interesant, să dăm așa după o țintă anume, să nu mă plictisesc. Hai să mergem și băgăm. Ziua 4 a început bine, am fost un pic mai motivat după ce am văzut că am jucat super bine zilele anterioare. Și aici am servit foarte multe serve, deci asta am stat mult la teren, sincer, și am încercat să dau după conuri. Nu le-am prea eu nimerit așa, dar am fost foarte aproape de foarte multe ori. Deci am încercat să lovesc mai tare prima servă, am încercat, după cum observați, aici vezi, am greșit, mi-am depărtat foarte mult picioarele, vin cu dreptul și mă deschid prea tare. Încerc să le păstrez cum am făcut aici, mai aproape și aici, la fel. Să nu depășească cumva piciorul drept, piciorul stâng. Asta era ideea. Dar uite, aici din nou am greșit, am zis prea mult. De aia e foarte bine să te filmezi, pentru că vezi unde greșești. Aici am vrut să fac un altfel de cadru, vedeți ce aproape am făcut de con, ca să vedeți cum se vede din partea alaltă, serva 2, de exemplu, cu topspin, un kickser. Arată frumos curba. Nu arată rău kick-ul. Aici am încercat după aceea să lovesc din careu de avantaj. Aici parcă am lovit un con, cel din mijloc, dar uitați ce aproape sunt de fiecare dată. Aici am încercat să variez, kick-serve, am încercat să la prima servă, cum am simțit pe momentul de față. Vedeți că aici la serva din careu de avantaj, lovesc la serva din careu de avantaj, stau cumva mai apropiat cu picioarele, nu mă depărtez așa tare. Priviți, vedeți, mult mai bine. Aici pe final eram deja super obosit, pentru că nu mai puteam, dar am zis că hai, trebuie să mai bag câteva serve și am mai dat câteva aici. Am încercat foarte mult serva 2 să servesc. Aici la fel am încercat din careu de avantaj o altă perspectivă, să vedeți cum vine serva către adversar. Ziua 5 a început foarte bine, am venit foarte motivat, cred că mi-a intrat la un procentaj destul de mare, am dat foarte multe mingi înăuntru, am lovit și tare, ca și aici, m-am concentrat foarte mult să pun mingea în teren. Aici din careu de avantaj am încercat să lovesc prima dată tare și după m-am concentrat mai încolo să vedeți pe serva 2, unde chiar astăzi cred că mi-a ieșit cel mai bine, sincer. Parcă așa și vizual, estetic, foarte frumos a arătat. Distrus, hai de viața mea. Astăzi a fost și mai cald decât ieri. Ziua 6, acum am ajuns aici la terenul, aici în spate. Am acum de servit cam o oră, am teren și după am acum de la 7 și de la 8 joc un meci. Sper să pot, dar am zis că vine înainte să servesc, că dacă stăteam după era prea târziu. Am mai jucat, am mai fost săptămâna asta, alaltăieri, nu ieri, și iar am jucat bine, deci nu știu, pare ok. Cred că merge treaba. Sincer, ar trebui să fie ok. N-am mai greșit, n-am mai prea făcut duble, foarte puține. Dar ne vedem de la teren și ultima zi după. Ziua 6 a început foarte bine, a venit și un prieten cu mine, chiar l-am motivat să facă și el acest exercițiu, măcar pe ziua de astăzi, dar chiar nu am prea greșit, foarte greu am lovit în fileu, deci chiar a intrat și serva 2 foarte bine, mai ales kick serve-ul din careu de avantaj, extraordinar a fost. Aici tot așa încercam, dar tot mă depărtez de picioare, deci trebuie să fac un alt video în care să mă concentrez doar pe chestiile astea, detaliile mărunte. Vedeți aici, un pic mă deschid și de-aia dau tot timpul mai mult în exterior decât la T. Aici a fost un pic mai bine. Aici uitați ce frumos pot deschide terenul din careu de avantaj cu kick serve-ul. Aici am dat mai tare, tot așa am încercat. Din careu de avantaj, cum ziceam, picioarele îmi stau mult mai apropiate, nu mă depărtez, așa nu mă deschid foarte repede, stau mult mai în lateral. Asta încerc să fac și la serva din careu de egalitate.
Sper până la urmă să-mi iasă. Așa acum, câteodată e ok, acum vezi aici a fost un pic mai ok, aici iar a fost un pic mai ok, doar că am greșit, aici a fost ok, dar iar am greșit, aici mai bine, dar chiar a mers extraordinar de bine, am fost foarte mulțumit, deci incredibil cât de mult am simt eu așa progres în consistență și în cât de mult efort depun. Mi se pare că depun efort mult mai puțin pentru că am învățat să-mi las încheietura foarte moale, foarte liberă și pot să pleznesc mingea aia lejer, uite așa aici, fără niciun stres pot plezni mingea asta. Foarte fain, sunt foarte bucuros că am făcut acest exercițiu. Hello, deci astăzi e ultima zi, sunt foarte obosit că am jucat în ultimele zile foarte multe meciuri. Astăzi o să servez doar așa un pic până mă simt foarte încălzit și după începem să facem exercițiul ăla, să dăm 10 serve 1, 10 serve 2 și să vedem cât am îmbunătățit față de prima zi. Am început aici ușor să ne încălzim pentru a face acel exercițiu de consistență. Din păcate n-am prea vorbit aici pe cameră din cauza că au fost niște oameni care jucau tenis pe terenul de lângă, n-am vrut să-i deranjez. Începem cu prima servă, prima intră, una din 1 din 1, 2 din 2, deci am început deja, mi-am depășit recordul de data trecută, 3 din 3, sună bine momentan. Aici tot așa, nu am meditat pentru că vreau să fie 100% real, nu vreau să pară că am tăiat sau ceva, las direct așa, chiar dacă durează mai mult. 4 cu 1 aici, 5 cu 1, deja 50%, foarte bine față de data trecută, 6 cu 1 și mai avem 3 serve și aici parcă nu știu, nu m-am mai concentrat sau ceva, dar uite, vedeți că acum picioarele mi sunt mult mai apropiate. Nu știu dacă ați observat, dar aproape la fiecare serviciu nu m-am deschis așa mult ca de obicei, dar am mai îmbunătățit. Am și jucat meciuri pe parcursul zilelor și atunci am tot exersat asta. Acum, după ce am dat 60% procentaj la prima servă, am zis că să încep serviciul 2 și am zis acum să schimb din careu de avantaj. Să facem să fie mai frumos. Din amândouă poziții, am dat 1, 2 din 2. Asta a fost aproape, dar consider înăuntru. 3 din 3. Aici 4 din 4, foarte relaxat acum dau și foarte ușor, nu mai simt așa un chin să servez, parcă nu știu. Din cauza că m-am învățat să las încheietura foarte relaxată. Deci momentan n-a ratat nimic. Merge destul de bine, picioarele apropiate, frumos. Nu vreau nici să forțez prea tare, vreau să fiu consistent, serva a doua, vreau să treacă, vreau să-i pun un pic de efect, cam atâta tot. Și aici am forțat, am vrut să dau foarte mult kick. Vai ce m-am enervat, uitați, văd așa că sunt nervos când ale. Deci am acum 8 cu 1 am dat. Așa parcă am avut. 8 înăuntru, una afară și am zis hai să mai servesc 2-3. Am mai sărit una, aici am 9 cu 1, deci 90% procentaj. Pe lângă procentajul îmbunătățit, se poate observa aici că stau mult mai în lateral, acum față de la început, nu mă mai deschid așa repede și mă înalț mult mai tare de la sol pentru a lovi mingea. Cam atât a fost cu acest experiment, eu m-am îmbunătățit enorm, mă bucur că am ales să fac asta. La final am avut un procentaj de 90% la serva 2 și 60% la serva 1. Recomand să faceți un asemenea exercițiu, poate de 2-3 ori pe săptămână, nu chiar în fiecare zi, dacă vreți să vă îmbunătățiți serva. Eu o să continui să merg de 2 ori pe săptămână să servez, doar vreau să am cea mai bună servă posibilă. Vă mulțumesc că v-ați uitat, lăsați un like și un comentariu dacă v-a plăcut și dacă am reușit să vă motivez și pe voi. Ne vedem în video următor, pa, pa, tenismenilor!